Salut! Astăzi voi arăta cum trebuie să curățați clapeta de accelerație și motorașul pas cu pas, adică regulatorul de relantii, la un motor de 1.4 sau 1.6 MPI de la Renault. Produsele folosite la curățat și procedura este identică la majoritatea motoarelor, diferă doar partea în care demontăm clapeta. Un lucru care trebuie precizat este faptul că la unele motoare mai noi nu avem acel motoraj pas cu pas, clapeta de accelerație se ocupă cu gestionarea aerului pentru relantii. Ce mă determina să fac această operațiune? În primul rând, se bloca pedala de accelerație, în special când o călcam mai mult de jumătate din cursă. Am descoperit că problema nu era de la cablu, ci chiar de la clapetă. În al doilea rând, este o problemă clasică la motorul de 1.4 sau 1.6, relantiul nu este stabil. Pentru a curăța clapeta avem 3 soluții: spray de frâne, spray de carburator sau spray special pentru clapete. Dacă folosim spray de frâne și spray pentru carburator, ar fi de preferat să demontăm de pe admisie clapeta. Iar dacă folosim spray pentru clapete, putem să o lăsăm direct pe admisie. Pentru a curăța motorașul pas cu pas, recomand să folosiți alcool izopropilic sau chiar spirit medicinal. Încercați să evitați folosirea spray-urilor de frâne pe astfel de piese electronice care sunt destul de scumpe. În continuare, să vedem despre ce este vorba. Prima dată trebuie să deconectăm bateria. Recomand să curățați și bornele oxidate cu puțin șmirghel. Se deconectează tubul de la carcasa filtrului de aer. În continuare, scoatem filtrul de aer. Capacul este prins în 5 șuruburi Phillips și 4 cleme. Carcasa filtrului de aer are 4 șuruburi de 10 mm. 2 sunt în față și sunt ușor accesibile. Celelalte 2 șuruburi sunt în spate și pot fi scoase ușor cu o articulație cardanică. Ținând cu mâna de corpul clapetă, se ridică carcasa filtrului, iar apoi se scoate furtunul de la epuratorul de ulei. Declipsăm prin ridicare cablul de accelerație, iar apoi, ajutându-ne de o cheie fixă, declipsăm și tija de la clapeta de accelerație. Prima dată scoatem mufa de la potențiometrul clapetei, iar apoi scoatem mufa din motorașul pas cu pas. Este de preferat să suflăm mizeria din jurul clapetei, deoarece mizeria poate să cadă în admisie. În continuare, clapeta iese simplu prin ridicare. 2 șuruburi Torx de 20 țin motorașul pe poziție. Atenție, deoarece acesta are și un o-ring de cauciuc. În continuare, curățăm corpul clapeta folosind spray-ul de frâne. Insistați în toate zonele, folosiți o pensulă și o cârpă. De asemenea, curățați foarte bine și locașul motorașului pas cu pas. Motorașul îl curățăm cu alcool izopropilic și cu o pensulă. La final, putem șterge cu o cârpă uscată. Încercați pe cât posibil să nu forțați tija acestuia, deoarece se poate strica, iar o astfel de piesă este destul de scumpă. După ce tot alcoolul s-a scurs și s-a evaporat, este foarte important să folosim un spray siliconic pentru a lubrifica axul. Dacă nu facem acest lucru, durata de viață a motorașului va scădea foarte mult. În continuare, înșurubăm motorașul pas cu pas în corpul clapetă, cu inscripția VDO spre corp. Nu uitați de o-ring. Recomand să curățați și să lubrifiați pivoții din jurul clapetei. De asemenea, puteți unge și cablul de accelerație. Se montează la loc corpul clapetă, care poate intra doar într-o singură poziție. Se conectează cablul de accelerație, tija și apoi cele 2 mufe. Este foarte important să fixăm bine carcasa filtrului de aer, deoarece această piesă este singura care ține pe poziție clapeta de accelerație. Dacă nu facem acest lucru, clapeta se poate deplasa în timpul mersului, iar motorul va trage aer fals. În continuare, punem la loc filtrul de aer, capacul și tubul. Reconectăm bateria. În continuare, trebuie să recalibrăm motorașul pas cu pas. Există 2 metode pentru a face acest lucru. Prima metodă constă în punerea contactului 10 secunde, după aceea așteptăm 10 secunde cu contactul oprit. Repetăm această procedură de 5-6 ori, iar apoi putem porni. A doua metodă constă în călcarea accelerației la podea și punerea contactului. După aceea dăm direct la cheie.
După ce am făcut calibrarea și am pornit motorul, am observat că turația stătea undeva pe la 1200-1300 de ture. Odată cu încălzirea motorului, aceasta va scădea și se va stabiliza perfect undeva pe la 750-800 de rotații pe minut. În concluzie, pot spune că s-au îmbunătățit 3 lucruri. În primul rând, evident, turația este mult mai stabilă. Pot spune că acul chiar stă fix la o anumită turație. În al doilea rând, nu mi se mai blochează pedala de accelerație, chiar dacă o calc la podea. Iar în al treilea rând, motorul merge mult mai rotund și dacă vreau să plec de pe loc doar din ambreiaj, moare mult mai greu ca înainte. Mulțumesc pentru vizionare, nu uitați să vă abonați și să mă urmăriți pe Instagram. Vă doresc să aveți parte doar de drumuri bune!